vom face un tutorial cu Revolver to Spike care arată astfel. Ok, ca să dați acest trick, este un trick foarte simplu. Este ca Revolver, dar numai că voi trebuie să, bine, pentru avantaj, voi trebuie doar să învârtiți bila, iar după aceea faceți aceeași tracțiune și să puneți pe Spike, atât. Ceva de gen. Da? Și trebuie să fie bila fixă ca la Spike, da? Că altfel dacă se mișcă. Deci bila trebuie să fie fixă ca la Spike, da? Să se miște fix, să se miște așa, drept. Dacă se mișcă aiurea, nu o să vă intre în gaură. Ceva de genul, așteptați puțin și voi la fel, trebuie să exersați mișcarea asta și să exersați multe Spike-uri. Deci multe Spike-uri trebuie să exersați. Sunt două metode de Revolver to Spike, cel fără învârtit și cel cu învârtit. La fără învârtit e mai greu, aici Patrick se dă mare. Mie mi-e ușor mai cu învârtit. Nu știu de voi cum vă e mai ușor, dar mie este ușor să învârtit. De exemplu, dacă opresc așa, și așa mi este mai greu pentru că se mișcă bila și să ții fixă. Ceva de gen. Da, e greu. Stați să încerc să dau acum un try. Este dificil. Da? Hai să trecem la asta. Da, deci voi trebuie să exersați asta și voi în primul rând trebuie să țineți fixă, da? După aia dați rotația și imediat o trageți, da? Ca la Revolver. Da, deci ca la Revolver, Bica. Da, deci ca la Revolver, Bica. Trebuie să exersați multe spike-uri fără învârtit și multe cu învârtit. Ca să vedeți schema. Și v-am zis și la tutorialul de Revolver. Să exersați mișcarea asta, da? Să exersați mișcarea aceasta. Da? Da? Deci asta. Da? Să exersați. Și rotația asta. O țineți și o rotiți. Da? Ca să exersați. Poate că e spatele meu și nu știu ce face. Este o mișcare extrem de easy. Doar vă trebuie concentrare și bila să fie fixă. Cum am zis, da? Să fie fixă dacă se mișcă. Cam asta vreau să vă spun. Fraților, nu uitați să apăsați butonul de like, mai vedeți cum nu uitați să vă abonați la canalul meu. Să dați un like, subscribe și pe Facebook, pe Instagram. Să dați un like la canalul Cristi Caulamet. O să vă las link-ul în descriere dacă vreți să-i dați acolo un like. Am prins coada așa că mă enervat. Mă enerva, frate, adică mi-a intrat părul în ochi. Că am decis să-mi fac și o coadă. Așa. Dacă se vede. Da. Și da, asta vreau să vă spun și da, noi ne auzim data viitoare, pa!